Băieți, am făcut filmarea mai scurtă. Da. Cum v-am zis, nu sunt acasă. Am făcut 114. Îs mirat. Că am făcut atâta. Nu de altă chestie. Am vrut să fac 120. Da, lasă că facem acum. Hai, să nu mai stăm de vorbă. Nu mă pot juca și să mă și uit. Să și vorbesc. Nu mă pot concentra. Concentrare, femeie. Și dacă știți în comentariu să-mi ziceți. Opa, stați așa, cred că e sunetul prea tare dat. Gata. Acum e bine să-mi ziceți. Așa. Să-mi... Nu, ce-am vrut să zic. Dacă nu mi-aduc aminte. Nu mi-aduc aminte. Să-mi ziceți în comentariile voastre să-mi ziceți asta. Da, primul episod o să fie așa și ăsta o să fie al doilea. Al treilea o să-l filmez cu mine. O să, nu știu. O să-l pun pe Facebook și dacă îl vedeți, abonați-vă. Nu, toate cele. Tot ce trebuie, dați un like și un dislike. Dacă nu doriți, nu dați dislike. Abonați-vă, dați share. Multe să fie apăsat butonul acela de share și acela de like. Da? Așa. O să filmez cu un prieten de-a meu. Să-ți liniștiți, nu o să fiu numai eu în confă. Cu cineva. Da, să mă mai gândesc. Mă copcii, mă. Mamă, ce plăcere răgușită. Nu iese. Ce să zic? Da. S-a dus mai până să meu. Nu știu. Să facă ceva prin oraș. Ies acasă acum. Am ajuns. Nu stă părul deloc. Trebuie să-mi fac de fiecare dată să fac părul. Să-mi fac cu gel. O fost ziua mea, m-am dat cu gel și cum am transpirat, mi s-a uscat. Oapălol! Sunt disperat. Da, ce să mai zicem? Mă, copii, mă. Stați așa, mă, copii, mă. Stați așa. Că acum am ajuns și eu acasă. În mașină. Stați așa. Vreau să văd. Nu. Așa. Da. Nu mai știu. Haideți să facem acest video să fie cu mai multe. Ia, să punem un nume. E și eu Vlad. Cătălin. Doamne. Cătălin. Și un serul de unde. Opa, nu. Și Sid, ia. Dacă e bine. Pisici, da. Essence. Creative Survival. Bun. Hai să vedem. Da, am skin-ul lui ăsta lui Rafael. Da, o să ne schimb. Stați relax.
Numai așa să nu țină skin-ul de steve. Ce-i asta? Ați așa, măi copcimă, măi copcimă, măi. Ne jucăm cu skin-ul ăsta, măi. Măi copcime! Ia, aici? Să ne băgăm skin-ul! Skin-ul, da, nu-i skin-ul meu. Skin-ul meu privitorii sau cum le ziceți voi. Păi numai așa de să țin de cald într-un fel. Da, mai am avut o serie pe care n-am filmat-o, dar de... pot să zic că e al 10-lea episod și eu tot nu cred că o să-mi iasă bine. Nu știu, să-mi ziceți. Nu cred că fac videoclipul mai mult de 10 de minute. Că îl procesează greu. Asta e YouTube-ul. Nu-l filmează întâi. Dă 300. Dă și eu 300. În 60 de frame-uri și ala, bala, portocala. Chestii și prostii. Da. Acum ce să zic? Să zic. Eu o să fac o casă. Dacă îl găsi mine. Da, e așa greu. Glumesc. Hai, facem o mini bază. Așa provizoriu. Nu știu unde să fac. Mai tăiem copac. Ce a fost? Nu pot să fac chestiile de bază. Nu fi atent. Bă, omule, bă. Uitați. Dacă îmi scot chestia asta, uitați. Megalodonul. Dar stați așa, nu pot să fac. Setting. Nici nu pot să joc așa. Că tot dita mai pătratului. Stați așa că cred că știu. Asta e. Ce, mă? Stai, mă! Nu, ce... Nu știu ce e. Bă, ce cu sensivitul? Sensiviho, prr. Bun, acum mai bine. Ia să verific eu. Da, bun. Da. Ce să zic. Tem copacul ăsta și cam asta a fost. Atâți copaci tăiat pe ziua de azi. Ai, bă, un lemn. Ai, mă, că am văzut, uite-l. În sfârșit. Nu! Rahat. Dăm butonul ăsta pe el. Nu se întâmplă nimic. Da, hai, lasă-mi pace în roșu. Să fac un steak, da. Bun, pun aici. O să fac un turnăcop. O să și vedeți de ce. Și pe fac aici. Aici, așa. Da, o să mai filmez o serie. Băjatul, cred că-l știți. Nu-l știți. Nici nu știu cum îl cheamă. Canalul de YouTube, nu îl știu, dar... mă interesez și vă zic să vă abonați. Să dați și like. Da. Haideți să vedem la episodul ăsta câte like-uri putem strânge.
Cam atâtea cred că ajung, nu? Nope. Nu cred. Ba da, cred. Deci, odată un furnal. Pun aici. Bun, oprim asta tot. Stați, mă, copii. Mă, copii, mă. Știți acolo în ceva? Nu, că... De ce? De ce, lume? De ce? Ziceți-mi. Ziceți-mi și mie. O, hai, mă, te las acolo. Așa, odată unde asta. Punem aici, așa. Punem așa. Și începem. O sabie, un topor. Unde asta? Este și un topor. Și punem aici. O sabie. Un topor. Un trânăcop. Nu am făcut un de asta. Lasă. O de asta. Avem 3 topoare! Serios? Las pe lung. Punem aici. Asta aici. Dar deocamdată nu e treabă. Nu chiar dacă avem pe aici un lac. Să nu punem chivui de mâncare. Ne trebuie 3 odată. Pentru pâine. Uitați. 1. Bun. Dacă nu avem de spart. 2, 3. Bun, hai. Lac! Am văzut. Cu dau ochiul. Nu! Blăstem pe ornitorincul! Blăstem pe ornitorincul! Hai să ne urcăm pe prostia asta. Hai să dăm cu 4 la română și la geografie dă un om de mine. De ce râdeți de mine? Hai. Hai, îmi ziceți. Ziceți adevărul că de nu la voi să extermin. Ce bun mă lăsăm. Mor! Bogăție, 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 bogăție. Știți așa. Nu, Congo. Bogăție, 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 bogăție. Bogăție, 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 bogăție. Ha, ha, ha. Pum, pum, pum. Bogăție! Uite, ascundem. Bazuca noastră, bazuca. Pac. Calea lactee! Și eu vreau calea lactee! Care zici calea lactee? Tu vă dracu. Îmi țiți aici o față. Mă, janță mei, mă. Nu mai am mult de trei. Cred că o să mor. O să mor crun. Moartea mea are rost. De ce? Calea lactee! Băgat-o măr. Hai să ne băgăm toate prostioarele. Știți ce ne-am făcut? Câte bețim? Mă, că iau 2 de-astea. Nu știu pe care facem. Doamne! Sfinte crăgeale!
Sfinte oamenii să vă fie cu noroc. La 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 la. Că nu am numai la joc. Hai să ne băgăm aici în mina noastră. Nu știu dacă vedeți. Hai. Ne punem așa. Nu știu cât am filmat. Bye bye lume.